Ne-am reîntors în direct aici la Noră pentru mama și vreau să facem, dacă și Ioan și Mihaela sunt atenți și sunt cu noi, sunteți cu noi? Da, dacă nu zis nimic. Bine, noi de fapt n-am zis nimic toată emisiunea. Da, e mai bine. Despre asta este vorba. Vreau să facem un exercițiu împreună. O avem pe Silvia aici pe canapea, o avem pe Cristina de partea cealaltă. Și aș vrea ca toată lumea să se ridice și să se așeze pe canapea în... Poftim? Ce dacă nu contează? Ne ridicăm, că facem un exercițiu, nu? Cine crede că are dreptate Silvia să se așeze pe canapea unde stă Silvia? Cine crede că are dreptate Eu m-aș sta aici, în același loc, sunt pe mijloc. Dacă avem neutri, atunci să stea pe canapeaua din fața mea. Ok, hai. Nu contează, nu contează, măcar așa să ne... Haideți! Haideți că vă ținem noi. Haideți, că în pauza de publicitate v-am văzut. Silvia are dreptate, Cristina are dreptate. Nu contează dacă aveți sau nu aveți loc într-un loc. Ridicați-vă. Ia ridicați-vă toți în picioare. Hai. Păi fiecare are dreptate. Hai, ridicați-vă toți în picioare, că eu cred că voi, Elene, de fapt să vă ridicați. Mai puțin Silvia și Cristina. Stai jos. Cristina, stai jos. Ok. Ia să vedem, hai. Numai o secundă, Andrei. Stai acolo unde consideri tu că trebuie. Haideți, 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 haideți. Mijloc. Hai, Alin, unde crezi că trebuie să stai? Puteți să vă și așezați jos. Ok. Unde credeți că trebuie să stați? Credeți că are dreptate Silvia? Stați lângă Silvia. Credeți că... Da, Ioana, acolo ce-mi dai mie dreptate sau cui îi dai dreptate? Păi nu, sunt între. Ești între? Atunci o să mergi în spate, undeva. Aș vrea să știu un lucru. Elena, Alin, Vali, Adelina, Nicolae și cine mai este acolo? La mijloc, între. Fiecare are dreptate în felul ei. Toată lumea are dreptate. Dați-mi voie să vă spun și sper să nu vă supărați pe mine că sunt atât de directă, dar cred că sunteți ipocriți. Da, știu. Pentru că în pauza de publicitate vă băteați cu cărămida în piept. Silvia are dreptate, Cristina are dreptate și erați împărțiți în două tabere. Iar acum sunteți cu toții pe mijloc. Puteți lua loc unde vreți N-am voi. zis nimic, eu n-am făcut nicio tapă. Puteți lua loc unde considerați voi de Deci chiar mi se pare urât asta. De ce ți se pare urât, Nicușor? Păi da, de ce să fim de partea uneia și cealaltă să rămână? Nu mi se pare corect. Păi știi de ce? Am să-ți explic că n-aș fi făcut exercițiul ăsta dacă în pauza de publicitate, repet, n-aș fi auzit voci care spuneau Cristina are dreptate, ba Silvia are dreptate. Să le lăsăm pe ele. Conflictul Și lor de la ar un trebui să le conflict lăsăm pe între ele. cele două fete se poate ajunge la un conflict generalizat. Păi tocmai că acum l-am generalizat mai. Cum l-ai generalizat, Nicușor? Punându-ne în situația asta. De ce? Dar nu au fost toți. M-a intervenit decât, nu mai știu, bunica, Maria. Nu este una de vină sau cealaltă, amândouă greșesc. Și cel mai bine ar fi să comunice, să-și rezolve problemele între ele, să nu intervenim și ceilalți, să picăm la mijloc. Că așa nu se ajunge la niciun consens. Dacă Ioan spune că ar trebui o vacanță la amândouă. Da. Unde? Nu. La Veneția? Păi vrei să mă omoare Alin? Ha, ha, ha. Ha, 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 facem Moș Crăciun. Eu donăm lui și lui Elena să se ducă. Ok, bine. Hai să vedem unde s-a ajuns cu conflictul dintre cele două, pentru că am tot auzit de țipete, de urlete și de balamuc. Sper să nu fie așa. Ce... O să ne spună imediat și Andrei ce are de spus. Stai liniștit, Nicușor, că o să dau dreptul la cuvânt fiecăruia. Aici, în parte, deocamdată, dăm dreptul la replică imaginilor. Noră pentru mama. mai mi-a reproșat o chestie, faptul că eu n-am făcut... Eu i-am spus, bă, și eu am avut o reținere să-și cer lucruri. Ok, n-ai făcut! N-ai făcut, n-ai dat nici 2 bani! Nu mai ridicați și voi tonul, vorbiți normal. Cristina, atâta tot. Silvia, Silvia, dar vorbești prea tare. Ai tu o discuție normală. Să nu cumva să dea Dumnezeu să te mai apropii vreodată de mine. Hai mă, că ești azi de sărbătoare, că... Silvia, gata. nu știu cum poți să spui așa. Nu mai răbufni și toată. Dacă nici Cristina nu ți-a fost prietena, păi... Ascultă că-și bagă... Da, Cristina.
Da, pentru că țipi, ai și tu la o discuție normală aici. Păi nu mai pot! Când o fac, mă face dracă de porci în direct. Ce? Hai de bine. Băi, Silvia, tu pe asta... Băi, să ia pe tine. Știi paie pe foc, lasă să vorbească, poate se calmează. Nu, mă, dar de ce să las? De ce mereu ea trebuie să se calmeze? Și ia paie pe foc și aici lasă să vorbească, că și mă bucur că a spus. De ce nu spui la conflictul cu Valentina? De ce n-ai spus? De ce nu ai spus tot ce ai spus în casă? Elena, ține-te! Că nu faci bine. Da, așa e, mă, ce vrei să tac? Dar ce? Dacă părerea asta o am. Se așteaptă să toată lumea să... Da, băi, da, uite, asta e. Părerea să critica că eu n-am o părere bună. Eu nu știu cum eu exprim. Da, trebuie să pui un semn de întrebare că sunt mai multe persoane care cred că ok, tu ce cu dacă nu știu ce, repede te ridici. Tu vorbești? Fiecare are părerea lui și are dreptul să se exprime, da? Exact. Doare Să ții minte lucrurile astea. Așa, da. Fiecare drept. de-abia Exact să merge la așa. Păi și lasă și pe alții să-și exprime, nu doar tu cu gura mare. Mai lasă și pe alții să vorbească. Acum va să Nu să vorbesc. Păi vorbești, păi vorbește. Așa starea asta. Păi te văd, uite, gata, ai tăcut, după aia ai mahala. Hai, mahalagește-te acolo singură, mă lași. Tu, da, ai greșit pentru că nu i-ai spus. Și ea mi-a spus, Băi, noi sau tu, mă, tu nu te vezi pe tine? lasă-mă în pace să stea acolo în cucea ei. Parcă zici că doar ea are tensiuni, frate, numai ea are pe cap, mă. Știi, faza e că știi cum e? Și noi avem, dar le suportăm pentru că suntem într-o colectivitate și trebuie să ne adaptăm după fiecare. Nu știi, nu știi. Dar măcar să înveți, mă, măcar să înveți să te adaptezi. Să-mi bați piciorul în voi. Vorbește de la cu ceea ce a Alba, spus. maică de acum. Mulțumesc, frumos ai fost. Prieteni, o să ai ciuciu. Să știi că am. Păi să te duci afară să ai prieteni. Da, dacă Că m-am mai săturat. să-i ține la tine, Silvia. Lasă-mă, mă, dar îmi pare rău, dar acum vreau să vorbesc. Da, nu. Nu, Mă asta e lași. problema, Silvia, că nu știe să țină prieteni. Așa știi tu să-ți tratezi prietenii cu tare. Nu, tu nu știi. Zi, Iulia, cu voce mai tare, să audă că Dar nu mai pot. Nu pot să fac ai popor parte pe de voi niște două. prieteni și de un iubit lângă Asta tine. e problema, cum Silvia, că multe nu ar vrea poți și să nu știi știi să-i prietenii apreciezi. aproape, nu accepti o vorbă bună, chiar dacă s-a întâmplat toți în între căpcăuni, voi. Silvia, toți în căpcăuni, tu ești deșteapta? Nu ești tu aia care vezi, Doamne, vărsătorul ăla care zice tot? Care zice totul pe față, că te interpretează lumea greșit când le zici pe față. Zici un pe față. Când e vorba nu despre recunoști nimic și nu zici nimic pe față. Nu e vorba, nu acceptă un sfat, nu acceptă, te respinge din privire și din tot. Ce vrei să nebunezi, să ajungi la nebuni? Da, vreau să plec acasă. Băi, că nu mai pot, mă. Asta voi nu vreți să înțelegeți. Asta e, dar nu te înțelege nimeni. Băi, așa mă simt rău. Dar nu te înțelege nimeni și noi ne simțim rău când tu vii și jignești. Da, hai, Și lasă-mă. cu ce am jignit, Cristina? Hai, lasă-mă, Paula. Cu ce am jignit? Că am zis că mi-ai luat niște chestii și nu mi le-ai pus înapoi, te-am jignit? Dar vrei să lași mamele să facă mâncare liniștite? Nora pentru mama. Voi ați văzut imaginile și poate că îmi dați măcar 10% dreptate din ceea ce am spus înainte de a vedea imaginile, pentru că le-am văzut și pe Cristina și pe Silvia țipând, dar în același timp le-am văzut și pe fete expunându-și punctul de vedere și nu spunând la momentul respectiv că sunt neutre. Una dădea dreptate Cristinei, alta dădea dreptate Silviei și tot așa. Până la urmă, fiecare om are dreptul la o opinie. Fiecare om are dreptul să-și spună punctul de vedere, chiar dacă cineva se simte lezat. Pentru că, având un punct de vedere, mai devreme sau mai târziu, cineva tot se va simți lezat de acea opinie. Pentru că nu poți să mulțumești pe toată lumea în același timp. Pentru că e posibil ca una dintre fete să-i dea dreptate acum Silviei, ca mai târziu, într-o altă chestiune și într-un alt conflict între Silvia și Cristina, să-i dea dreptate la fel de bine Cristinei. Pentru că așa este viața. Iar ceea ce ar trebui să faceți voi, ar trebui să încercați să fiți imparțiale. Sau imparțiali cu toții, că până la urmă sunteți cu toții băgați în aceeași oală, pentru că vă place, nu vă place, trăiți aici mare parte din timpul vostru împreună. Cu fete, cu mame, cu băieți. Și când spun să fiți imparțial, nu înseamnă să dați dreptate și unuia și celuilalt, ci să împărțiți dreptatea după cum considerați că vine ea la rând.
Da, Andrei, te ascult. Mulțumesc. Ceea ce a spus dumneavoastră acum am susținut și eu acum 2-3 zile. Trebuie să fim imparțiali și să fim cu dreptatea, să spun așa. Pentru că fetele, deși acum din nou s-a redeschis subiectul și tot așa, își început să se accepte cu bune curele, început să-și lege din nou prietenia, drept de... Spuneți. Da, eu mă gândeam, îți dau dreptate, într-o oarecare măsură. Și cei care își spun acel punct de vedere negativ sau favorabil la ori Cristine, ori Silviei, riscă uneori să, nu știu, să rămână... Să redeschidă? Și să redeschidă, dar să rămână cu dacă ele două se vor împăca, cei care i-au ținut apărarea Silviei sau Cristinei vor cădea la mijloc. Și eu nu sunt de acord cu tine. Eu i-am sfătuit. Și dacă oamenii sunt suficient de toleranți, ca să zic așa, vor înțelege. Și mă refer aici la Silvia și la Cristina. Pentru că, în același timp, și ele, odată cu celelalte persoane, împart dreptate. Și o să-și pună semne de întrebare, măi, dar de ce crede o persoană despre mine că nu am dreptate? Și își pun probleme. Și acest aspect este adevărat. Cum mai târziu s-ar putea să constate că li se dă dreptate, într-o altă chestiune. Eu, în momentul de față, aș putea să fie subiectiv că este vorba de Silvia, dar în multe aspecte sunt pro ea, în unele aspecte sunt contra ei și le știe. Dar nu acest lucru vreau să le anunț. Ați luat pauza de publicitate din aur și n-am apucat să-mi spun cuvântul. Da, te ascult. Eu, unul personal, în această competiție, mi-am atins miza. Acea miză de a-mi găsi persoana cu care să-mi începe o nouă viață. Înainte să intru în această competiție, am avut o relație de 4 ani jumate, o durată foarte mare, în care mi-am dorit să întemeiez o familie. Și, din păcate, nu am avut cu cine. Din această dorință am venit în această competiție. Într-adevăr, în fiecare de noi există și acea dorință de a câștiga acel mare premiu. Dar vă spun cu mâna pe suflet că nu aș avea niciun regret dacă aș ieși oricând din această competiție. Iar în ceea ce privește, unii telespectatori au fost ironizați. Și, sunt oameni și oameni, la fel ca și noi, fiecare are un punct de vedere pro pentru cineva, contra pentru altcineva și tot așa. Este. Și eu zic că e bine să respectăm și pe cei cu pro și pe cei cu contra, chiar dacă nu ne convine, chiar dacă ne convine, să nu-i mai ironizăm, să acceptăm părerea lor. Odată ce am venit în această competiție, trebuia să ne asumăm și cuvintele de bine și cuvintele de rău. Și